presimțire rea în legătură cu această chestie. S-a stricat clama de la asta, așa că ne descurcăm. Să mă corectați voi în comentarii dacă nu fac corect, că poate pentru că nu fac corect nu-mi iese cu chestia asta, deci să-mi spuneți în comentarii și cum se numește, pentru că nu am fost curioasă și uitați că nu știu cum se numește. A fost o zi, adică a fost o duminică pe care n-am mai întâmpinat-o, să zic așa, pentru că de când a început noul an școlar nu am avut duminică în care să îmi fac temele. Dar mi-am făcut astăzi, am avut de făcut un suplimentar la matematică, pentru că de obicei îl primeam vinerea seara sau sâmbătă și îl făceam sâmbătă sau vinerea seara, depinde când îl primeam, dar acum l-am primit sâmbătă seara pe la 9:10 și eram la film aseară și eram și foarte obosită, n-am mai deschis telefonul și am văzut azi dimineață la ora 10, cred, ora 10 sau ora 11 dimineața, că mi-a venit suplimentarul la matematică și eram... Ce? Pentru că la noi la 5 suplimentare la matematică primești un punct în plus la test sau la ce vrei tu și atunci ăsta e al 3-lea suplimentar și ar trebui să-l facă. Bine, termenul limită e până vineri, dar eu le fac din timp ca să nu le am pe ultima 100 de metri, să fiu foarte încărcată și să zic că, băi, chiar nu am când să-l fac și mă risc. Așa le fac din timp. Pentru că este mai ușor și este și bine pentru mine. Pentru că dacă am, să zic, un test în acea zi în care trebuie să duc și suplimentarul și alte teme, e un pic nașpa că trebuie să fac o zi înainte foarte multe lucruri. Adică dacă, spre exemplu, am joi un test și trebuie să duc suplimentarul la mate tot joi și trebuie să îmi duc tema de miercuri, tema pe care am primit-o miercuri pentru joi, adică am foarte multe lucruri pe cap și mă aglomerez, plus că trebuie să citim și cărți și mă aglomerez și atunci e greu să le fac pentru că ajung acasă la ora 3 sau 4, depinde, și e greu. Acum o să aduc niște birudiuri să-mi fac. Aici am chestia asta și mă enervează, dar o să-mi aduc birudiu pentru betonul meu corean. Am încercat și nu intră, efectiv chestia asta nu intră încă în bonetă decât dacă o fac așa, dar apoi mi se ridică aici și nu va fi bine. Și îl țin așa și atât. Ne vedem mâine de dimineață.